Bine ați venit la un nou episod din Minecraft cu prietenul meu, Brian. Salutare! Astăzi vom juca o mapă de survival. Da, o să mergem la lemn, o să facem o casă în copac sau una... Uite, știu, nisip colorat. Șmecher, iau! Avem un... Cred că ăsta e un tărâm colorat. Avem un noroc șmecher. Eu mă duc la lemn, dar nu strâng mult lemn. Uite cu mine, să explorăm pe aici. Băi, eu mi-am luat câteva lemn, așteaptă-mă un pic. Eu aștept aici pe malul ăsta la colorat. Bine. Ce șmecher, poate găsim o piramidă. Da, colorată. Bine, stai că vine acum. Hai să luăm și niște Nu, dar cactus. tu ai plecat. Putem facem o casă din nisip din asta. Dacă găsim o piramidă, o renovăm și ne facem o casă din ea. Mai poate. Hai că vin și eu după tine. Hai să Hai spargem să facem astea ca să facem bute. bese. Bute. Hai că eu am făcut deja 4. 5. N-ar fi fain dacă ai putea face și din bute cutii de lemn. Așa nu mai am luat lemn. După ce ne facem o masă de șantă, trebuie să ne facem ori un turnăcop, ori o lopată cu schelpați ca să luăm ăștia. Sunt fain. Uite, un munte colorat. Hai să ne facem un mină. Pe aici, de obicei, cred mini multe. Parcă minele pe aici sunt lemn maroniu, astfel de lemn. Hai să ne urcăm pe muntele ăsta să vedem ce-i cu el. Sau hai să traversăm apa. Lână, adică nisip galben. Păi știu, asta am spus eu. Hai să ne urcăm pe muntele ăsta. Șmecher mapa. Și roșu. Nu. Asta e stâncă, de toate culorile. Șmecher. Poate ne facem o casă chiar. Ai lemn? Da. Pun crafting table, am eu bețe, Da, 22 chiar. și luăm, facem un târnăcop, luăm, ne facem un... Și ne facem o casă până ne Da, din ce culegem asta lemn. colorată? Până ne culegem lemn. Nu, din asta colorat ne facem. Din ce culoare? Nu știu, ne facem din toate. Mie și care îmi place? Ne. Ăsta roșu mi-ar place și ăsta alb pentru podea. Vrei? Bine. Ăsta roșu aprins. Aprins sau închise? Închid din Uite, asta. și gri. Hai să luăm de toate. Hai. Poate luăm podea, șmecher. Da, dacă asta ne-o facem din ăla roșu aprins, da? Da, din ce naibii să sparg nisip? Cu târnăcop de lemn. Eu mi-am făcut lopată. Dă și mie niște lemn. Târnăcopele. Dă și mie niște lemn. Stai că-ți dau acum. Hai. Tu ai două lopeți. Da, mi-am făcut lopată. Hai mă, hai odată. Așa. Scuze. Tu ești prostă. Luăm din ăsta roșu aprins mai mult ca să facem casa din el. E fain, nu? Gata. Ne facem din ăsta roșu aprins, nu? Da. Bun, mersi. Bine. Hai să... Eu iau din ăsta pentru casă. Tu ia de toate culorile. Hai că ești becherii, parcă nici nu e nisip. Păi asta nu e nisip, e stâncă. Știu, ca clay. Chiar din clay se poate face dacă îl prăjești. Da, mă. Se face din ăsta, dar nu se face toate culorile. Asta e nastul. Da, se face numai... Deci, eu iau din ăsta roșu mult pentru casă și tu iei celălalt toate culorile. Dar eu acum ce fac? Dar să iei mai mult alb. Galben, adică. Din ce să ne facem podeaua? Ce fel? Ce culoare? Ua, din galbenă. Știi din ce aș zice? Ăsta, albul ăsta, ori dacă nu griu. Ua, galbenă să faci nimic deschis. Galben, portocaliu dacă nu s-ar potrivi cu roșu. Albul eu aș zice că s-ar potrivi alea, ca așa. Poate facem numai acoperișul, partea de sus cu alb. Chiar, acoperișul să-l facem cu... Și partea de jos cu galben. Chiar, podea o facem cu galben. Facem o căsuță mai mare. Poate facem O cu 2 casă etaje. Dar cu 2 etaje o facem. Avem aici o grămadă. Da. Chiar, nivelăm tot muntele ăsta. O să iasă o mapă super. Da.
Sezonul ăsta cred că o să aibă în jur de 15 minute. 50-60 de episoade. Da, cam așa. Și durata de 15. Da. Asta e vrut să spun. E super ăsta roșu. Ia, cât galben ai? Uite, pe la mine pe aici. Eu am 49. Tu cât ai? Mamă, cât galben ai. Bă, dă-mi un târnacop din lemn. Dar eu am meu aproape s-a consumat. Eu am să o spart. Nu mai e lemn? Nu. Stai, am eu lemn. Haide. Uite, îți dau 5 bucăți. Uite, sunt în spatele tău. I-am luat. Eu mă duc să mai iau din asta roșu. Ai văzut, de aia am luat eu lemn. Dar cât nu mai e deloc. Bă, mie mi-e foame. Dar și mie consum, de ce ai băgat speed? Ca să ajung, băieți. Bine, eu mă duc după oi. Tu spargi galben, alb și roșu. Roșu ca deschis. Închis. A deschis. Ia deschis, că închis. Nu, ia închis ca să facem casa din închis. Din asta deschis ce facem? Asta luăm toate culorile. Nu. Luăm toate culorile ca să avem acolo. Poate mai facem și noi căsuți mai multe. Poate facem chiar și un Nu, facem am o idee. Facem o căsuță. Facem o casă din asta roșu aprins. Cu asta deschis putem să ne facem subsolul. Să ne facem și subsol, știi? Ca să fie o casă mai mare. La subsol știi ce facem? Să ne facem un depozit. La subsol va fi depozit. Da, chiar. Bă, trebuie să luăm piatră normală ca să facem un furnat cam în care eu mai am 3. Dar mănâncă. Ce? Carne crudă nu, că mai bine eu iau piatră și prăjesc ca să pun mai mult. De să nu scadă. Bine, îmi dai și mie un târnăcop ca să sparg piatră? Hana mea de unde ești tu, unde sunt eu. Bine, mă duc rapid să fac un nu mai pot băga speed. Uite. Greu mai e. Și mie mi se scade de acum, dar... Cât mai ai? Mai am una, două, trei, Unde e crafting table-ul? Pline, cât mai ai? 8. Eu mai am... Fac un pas sau un târnăcop? Târnăcop pentru piatră. Și mă duc și să iau și lemn. Uite că eu mai stau pe aici până... Tu iei din ăsta roșu aprins Până și alb să iei. Da, știi ceva? Și gri, și negru. Da, știu. Negru, cred că mi s-a părut. Alb și gri. Nu mai am mult. 2 mai am. Mănâncă, mă. Nu mănânc nimic. Am de un furnal. Mă duc, fac un furnal rapidos. Tos. Și imediat ce mi s-a prăjit, am și luat-o și am mâncat-o. Crafting table-ul e acolo. Furnal. Așa, dar nu am ce să pun pe... Am o cutie de lemn. Oi, salvarea mea. Dacă nu pune bute ceva. Păi pun bețe. Hai. Fă-te. Gata. S-a făcut una. Mult mai bine. Wow, era să mor. Și hai să ne ascundem. Și avem nevoie de lemn. Foarte. Răscogău. Hai să facem pe aici o gaură. Ai în... Hai la mine. Uite aici. Unde? Chiar. Ne facem o gaură.
Săpăm și din ăsta roșu deschis, că din ăsta ne vom face depozitul, care va fi la sus. Numărul la piatră. Și gata, mi s-a terminat. Las că sparg eu. Doi. Nu prea mai am lumină. Lemn avem nevoie ca să facem torțe. Stăm așa, hai afară. Chiar, stăm așa. Nu mă interesează, ne luptăm. Hai să luăm lemn. Da. Eu omorul... Hai la vânătoare. Nu mă interesează. Da, chiar. Stai că nu avem să... Ușor. Hai să luăm niște lemn ca să facem și noi o treabă. Scuzați-ne, a apărut o problemă tehnică la prietenul meu, Brian. Trebuie să iese un pic, da? Apoi intră. Intră acum. Mamă. În sfârșit. Problemă. Intru imediat. Bine. Ia în omoră. Hai să-l omorâm. Las. Ai bine, amândoi. Hai tu te de pe ianjă. Ai curaj, ai curaj, ai curaj. Frate. Stai că sparg eu pe ăsta. Sparge cu ceva care nu se pune, că mai pui pe aici blocuri. Hai să căutăm oi pentru lung. Un schelet. Hai să ne ferim de schelet. Hai la păiară, dacă tot vine la noi. Mai facem moarte. Dă mine. Nu mai pune blocuri. Dă cu ceva care... Cam... Sparg eu. Pune cu ceva care nu se pune. Bater. Da. Cu siduri. Nu, dat... Sau puneți mână goală. Am hârleț. Da. Cu lopată. Da. Poate mă... Bine. Hai să scad de mâncare. Ai ceva de mâncare? Prietenaș? Nu prea. Apocalipsa. Asta-i, nu mai am lân. Sperăm ceva de mâncare, apocalipsa. De cât mâncare mai ai? Mai am, da, stai că mă duc eu la un port. Câte mai ai? Câte mai ai? Mai am 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pun la prăjit ceva. Bune. Cam dacă vin păianjă, ne vin 2. Cred. Apără un pic până-ți faci cărniță. Să mă aperi. Tu mă aperi. Ah. Iau. Bine. Ca să nu mai chinuim. Hai. Cine are curaj să se atingă de noi? Cine are curaj să se atingă de noi? Hai să omorâm niște păianjă, îmi poate face un arc. Gata? Bine. Hai la păianjă, hai după mine. Apocalipsa. Da, hai că vin. Unde ești? Aici. Hai, te văd, gata. Hai să luăm lemn. Mecher, noapte. Cine ia lemn? Nu știu. Eu mă păzești tu, nu? Da. Eu lemn de ăsta mai mult. Da. Dar nu ne facem casă din lemn și așa. Da, nu facem că noi. Arcat. Păianjă, e la mine. Gata, vin la tine. Biserica Nicăiar, Castros. Ce mai faci? Cum mai e? Mine arcasele? Gata, l-am omorât. Când îți dai, puterea crește. Da, normal. Și dușmanul slăbește. Un creeper. Dacă vine ăla... Eu strâng lemn. Strânge. Creeper. Se uită la noi. Nu ne-a văzut. În spatele meu, ceva. Nu. Eu nu mă uit să spar niște lemn.
Din păcate va trebui să oprim acest episod aici.